În sfârșit, suntem în Barcelona. Am ales o perioadă în care să nu fie nici foarte cald, nici mulți turiști, în noiembrie, pe o vreme cu temperaturi între 11 și 20 de grade. Ne-am propus să cunoaștem locurile mai importante, mergând mai ales pe jos. Am umblat zi lumină din cartierul gotic, cu străduțele lui înguste, aerul medieval cu clădiri vechi de secole și porțiuni de ziduri de pe vremea romanilor, când orașul se numea Barcino, cu frumoasa și impunătoarea catedrală, la surprinzătoarea piața Mercat de la Bocheria, cu abundența sa de produse și culori, de la Rambla del Mar, la portul cu statuia lui Columb, care scrutează vigilent mările, cu degetul întins către Americile pe care avea să le descopere, la Barceloneta, vestita plaja Barcelonei, de pe Rambla cu toate magazinele sale elegante, la Sagrada Familia, la Parcul Güell, parcurgând după toate contoarele noastre aproape 120 de kilometri pe jos. Am descoperit în felul ăsta, cu ochii, mintea și piciorul, un oraș frumos, modern, viu, bogat, răzvrătit, într-un cuvânt surprinzător, cu chef de viață și petrecere, elegant, cu vechi tradiții în care personalitatea lui Gaudi este prezentă aproape la tot pasul și destul de scump, dar care te face să vrei să plătești prețul. Despre cele mai interesante locuri văzute, în filmulețe separate pe care le voi posta pe canalul meu de YouTube și care sper să vă transmită emoția și încântarea noastră din momentul vizitei. Mulțumesc! Dacă vreți, vă puteți abona la acest canal.